Salut și bine v-am găsit la primul episod din podcastul Creangă. Îl am alături de mine pe primul invitat care o să spargă gheața. El este domnul Pană, domnul profesor de geografie. Alex, îmi pare bine că bine te-am găsit, bine v-am găsit pe toți. Am mari emoții deja, mâinile înghețate. Prima dată când participi la un podcast și dăm voie, Alex, să te felicit pentru inițiativă. Mi se pare o inițiativă deosebită, inovativă și ceva ce ar fi trebuit să aibă Colegiul Național Ion Creangă de mult timp. De asta am și acceptat să fiu aici, deși este o experiență inedită, nouă și pentru mine. Bravo și mai ales, bravo Alex că ești boboc, ești clasa nouă și uite cu ce inițiativă vii, adică foarte surprinzător. Te felicit, bravo și echipa la fel. Să mă prezint pentru cei care nu mă cunoașteți, presupun că elevii mei mă știu deja. Gabriel Valentin Pană mă numesc, profesor de geografie al colegiului acesta Național Ion Creangă. Profesor cu activitate didactică în prezent, astăzi, duminică, 2023, decembrie, de 11 ani. 11 ani. De ce ați ales geografia, domnule profesor? De ce am ales să fiu profesor? Ar fi o întrebare la fel de bună, o să încep cu asta. De ce am ales să fiu profesor, Alex? Vezi tu, mi-a plăcut foarte mult la școală. Mi se pare una dintre cele mai frumoase momente ale vieții, viața de elev, momentul liceului, în școala gimnazială, în clasele mici. Pentru mine au fost momente deosebite, sigur cu întâmplări de tot felul, Alex, bune și mai puțin bune, unele excelente amintiri, care cu timpul și cele mai puțin frumoase au devenit amintiri și amintirile nu pot fi decât vezi tu, mi s-a mai pus întrebarea asta și eu îmi imaginez, e ceva gândit înainte. De asta îmi doresc să sune bine. Alex, eu sunt pe un drum al meu și îmi imaginez în felul următor. Mă aflu pe o potecă, nu foarte mare, jumătate de metru, pavată cu pietre roșii. Pietre roșii, nu știu, ceva mai decât avem noi aici în set, un roșu aprins. Pe dreapta, când te uiți întuneric, pe stânga drumul întuneric. Și drumul ăsta al meu în viață șerpuiește, se duce înainte, dar pe stânga, pe dreapta face tot felul de bucle. Câteodată mă uit în stânga, mă uit în dreapta și ies de pe drum. Și rătăcesc în întuneric. Uneori mi s-a întâmplat să-mi fie greu să mă întorc, să mă rătăcesc, însă în căutarea sensului al drumului în viață, câteodată niște stâlpișori care se află din loc în loc pe pavajul ăsta al meu imaginar îmi luminează și mă ajută să mă reîntorc. Unii dintre acești stâlpi sunt profesori care m-au influențat pozitiv și unul dintre motivele, pe lângă acela, ar fi să dau și eu înapoi celor care m-au ajutat. Cumva să-mi cistesc și să ofer și eu, cum și ei mi-au oferit sprijin, încurajări, deși poate n-am fost un elev eminent, am și greșit de multe ori, de foarte multe ori, Alex, am greșit, am făcut gafe, tot felul de întâmplări în școală, în liceu și nu numai. Și atunci, unii dintre ei m-au încurajat, au trecut peste greșelile mele, au văzut potențial, m-au încurajat, mi-au acordat validare, înțelegere și atunci am o datorie morală față de acești profesori ai mei. De ce geografia? Vezi tu, am știut de mult că o să fiu profesor, motiv pentru care am ales să merg la liceu pedagogic aici din București, Elena Cuza, Colegiul Național Elena Cuza, și să fiu învățător. Lucru pe care l-am făcut, am practicat această meserie imediat după terminarea liceului pe timpul facultății, când eram student la geografie. Și deci ideea de a fi profesor de mic m-a încântat. De ce geografia? Eu am avut multe discipline ce mi-au plăcut, foarte, foarte multe. Limba română mi-a plăcut să citesc enorm de mult. Psihologia mi-a plăcut foarte mult. Matematica, când îmi ieșeau, Alex, problemele, era ceva deosebit. Dar ce v-a atras la geografie? Care a fost elementul sau elementele pe care le-ați găsit la geografie și nu le-ați găsit, spre exemplu, la matematică sau la română sau la psihologie? Ce a avut geografia și n-au avut disciplinele astea? Foarte multe punți. Nu te așteptai răspunsul ăsta. Foarte multe legături conexe cu discipline. Geografia e o știință a vieții. Studiază viața, studiază atât partea fără viață, factorii fără viață, relief, geneza planetei, a universului, evoluția geologică a sistemelor terestre și nu numai. Populația are legături cu economia, mentalitatea de consumator, comerțul interior, exterior. Cu matematica are legături geografia, da, prin
gândirea matematică, logica matematică, formule matematice, calcule pe populație, pe bilanțuri, pe mai multe. Cu istoria vorbim de o evoluție a civilizațiilor, revoluția agricolă, apoi revoluția industrială, deci istoria hărții, istoria umanității, legături cu foarte multe discipline și asta m-a determinat, poate, să aleg geografia. Unul dintre motive. Altul mi-a plăcut foarte mult să studiez hărțile. Am o memorie vizuală bine dezvoltată și atunci mi-a fost ușor să învăț. M-a atras întotdeauna. Mergeam cu părinții pe munte și îi întrebam, pe tata mai ales, ce roși sunt astea, cum au luat naștere munții. El nu știa să-mi răspundă, îmi zicea, măi, sunt roși stânci, nu vezi? Ulterior am descoperit că nu sunt toate la fel și am fost totdeauna curios despre cum funcționează lumea. Și geografia mi-a răspuns la multe întrebări. Mi-a dat un sens. E o disciplină super. Acum haideți să vedem cum a fost viața dumneavoastră, cum a fost viața de licean, cum a fost viața de elev. Cu care au fost acei profesori care v-au inspirat? Ce materie predau dânsii? Mai foarte mulți. Deci îți imaginezi că în 12 ani de zile ca elev am avut foarte mulți profesori. Unii m-au influențat foarte mult, alții mai puțin. De la fiecare am avut ceva de învățat, chiar și de la cei care poate în acele momente nu dădeam seama. Ulterior am realizat că îmi doreau cu toții binele, deși poate atunci nu vedeam lucrul ăsta. Că fiecare profesor, vreau să cred că e un adevăr valabil, toți profesorii își doresc binele elevilor și atunci fiecare încearcă să-l ajute cum crede el de cuvință, știi? Mulți profesori. Mi-amintesc de doamna de română, doamna Raicu, care încă predă, doamna de geografie, care îi datorez poate foarte mult. Datorită dânsei am prins acest drag de geografie. Acum suntem colegi, ne mai întâlnim la ședințe și își mai amintește de mine. Mereu m-a amenințat că îmi dă unul, că întotdeauna când erau întrebări mai dificile. Pentru clasă, eu sau în momentul când asculta pe cineva și simțeam așa că colega n-ar ști, și din dorința de a răspunde acele întrebări, dar și să-i ajut cumva și veneam și răspundeam neîntrebat, dânsa se mai supra, îmi zicea, Gabriel, îți dau unul, nu mi-a dat, din fericire, niciodată. Am mulți profesori, uite, mulți dintre ei nu mai sunt printre noi, din păcate, mulți încă sunt. Mi-aduc aminte cu drag de doamna de biologie din liceu, Dumnezeu să ierte că nu se mai află printre noi, a decedat când am terminat noi a 12-a. Întotdeauna zice, Gabriel, tu ești brânză bună în burduf de câine. Se mai întâmpla, dânsa ținea foarte mult să avem caiet la ora de biologie, să notăm, să fie totul bine. Și se mai întâmpla, din vari motive, să omit să-l pun în ghiozdan. Și întotdeauna în ghiozdan, în clasa 12, aveam un clipboard cu foaia 4. Uite cum ai tu acum. Și mi-aduc aminte, eram la oră și scriam pe foi, m-a ridicat în picioare, avea acest obicei când vedea că ești neatent sau nu ai ce trebuie la tine, te ridica, te asculta sau, mă rog, te întreba de ce n-ai venit pregătit. Și mi-aduc aminte, m-a ridicat, zice, Gabriel, de ce scrii pe foi la ora mea? Am stat puțin și m-am gândit, zic, doamna profesor, eu m-am gândit ca la orele dumneavoastră să scriu pe foi și acasă, în cameră, am un biblioraft și plin cu dosare și la fiecare lecție eu vin cu foaia și o îndosarez unde trebuie. Sigur, arăți, mi-a zis să nu se mai repete, s-a mai întâmplat de câteva ori. Da, ce să zic, mulți profesori, dirigintele meu de istorie, foarte mulți profesori m-au influențat pozitiv. Bun, acum haideți să vedem cum este viața dumneavoastră de profesor. Dacă puteți să găsiți... Deosebit, aș spune. Dacă puteți să găsiți niște asemănări sau deosebiri față de cea de licean, față de cea de student. Ce găsiți deosebit în viața de profesor și ce nu găsiți în viața de elev? E o responsabilitate uriașă. Eu văd meseria noastră a tuturor profesorilor deosebit de importantă. Noi ne ocupăm de, și fără să fiu modest, ne ocupăm de viitorul țării. Noi influențăm, suntem poate profesori, au fost printre primii influenceri care au existat, nu? Avem un impact foarte mare. Câteodată fără să știm de asta. E un consum energetic foarte, foarte mare,
ca profesor, să fii tot timpul atent, activ, chiar dacă te doare capul, chiar dacă poate te simți rău sau ai probleme în familie sau ai o zi mai proastă, nu trebuie să, adică nu să o limitezi când intri în clasă și chiar dacă să treci peste toate neajunsurile, că vrei să influențezi pozitiv pe ele, vrei să îi asculți, să le fii îndrumător, să-i ajuți pe cât posibil și să le dai atenție, validare. Ori nu fiecare zi poate ești dispus sau ai energia necesară, dar trebuie să storci toate puterile, da? Să storci ultima picătură din prosop, să poți să dai randament. În ceea ce mă privește, eu cred că dacă în fiecare moment al vieții dai tot ce poți, nu vei avea regrete niciodată. Eu am avut zile foarte proaste în decursul celor 11 ani. M-am simțit rău, m-a durut capul, s-a întâmplat ceva în afara școlii, da? Probleme personale. Și acum dacă tu vii și compari o zi când eu sunt maxim, sunt bine, sunt sănătos, am energie, totul a decurs bine, cu o zi în care da, am ceva probleme, nu se pot compara. Clar e o diferență, dar dacă dai tot timpul maxim în funcție de disponibilitate, nu ai cum să ai regrete. Ce deosebiri găsesc între profesori? Nu știu să fie elev, zic eu. Că am trecut, a fost o etapă pe care am finalizat-o și atunci am evoluat. Știi, ca un joc. Ești level. Eu acum sunt un level mai mare puțin față de tine. Tu ești clasa 9, ești la level 9. Eu am 30 de ani, sunt la level 30. Am trecut prin multe lucruri prin care le treci tu și am devenit puțin mai puternic. Provocările de acum din viața mea sunt la fel, sunt mari, dar le pot face față. Că și eu sunt evoluat. La fel și tu, dacă te duci în timp și dai din nou, poate, hai că n-a trecut mult până la capacitate, dar să zicem, te întorci în clasa 6, a 7. Nu o să ți se pară ușor, că tu ai evoluat, ești mai puternic, ești mai deștept, ești mai inteligent, mai perspicace. Provocări, eu zic că fiecare etapă a vieții are bucuriile și provocările sale, dar provocările nu sunt de netrecut pentru că se adaptează la levelul la care ești tu, la experiența ta. Îmi amintesc că și la ore domnul Pană tot spune lucrurile esențiale despre cum ar trebui să fim noi. Dacă reușim să dăm tot ce putem în ziua aia și nu avem niciun chef de învățat, dacă reușim să trecem de bariera asta și să facem chiar tot ce ne stă în putere, să devenim o versiune mai bună a noastră, atunci ne-am atins scopul. E o oră câștigată. E o oră câștigată. Dacă ai reușit să te depășești chiar și cu puțin, un pas înainte, e un pas înainte oricât de mic ar fi. Un micrometru, un milimetru, un nanometru dacă îl parcurgi în fiecare zi, e un pas înainte. Ai evoluat puțin. Puțin câte puțin se adună. Dacă iau o pipetă și îmi pun în pahar, la un moment dat, într-o oră se va umple. Nu trebuie să torn. Sigur, când am chef să torn, sunt exact, Alex. Dacă am chef să învăț, am motivație, dar nu ai tot timpul motivație. Când îți lipsește motivația, rămâne disciplina. Trebuie să fii disciplinat, să-ți dorești să mergi înainte. Că e lucru cel mai greu, dar și cel mai frumos, și cel mai mari beneficii. Să stai degeaba, toată lumea poate face. Adică nu stă nimic. Uite, stau aici pe scaun, 3 zile stăm. Nu facem nimic. Mâncăm, comandăm, vorbim, facem podcast. Dar, vezi, să ieși puțin din zona de confort, să ieși din casă, să te pui în situații care sunt diferite și te ajută să evoluezi, să cunoști oameni, să comunici, să citești, să fii deschis la experiențele, da, din jurul tău. Și mi-aduc aminte de o vorbă, spunea cineva, nu mai știu exact cine să ți-l citez, nu mi-aparțin vorbele, nu vreau să le iau ca atare. Am văzut o postare și am impresia că Sadhguru spunea: dacă te închizi în casă și baricadezi ușile, de frica răului adică de frica răului, cine e rău? Supărările, emoțiile, anxietatea, da? De frică să nu se întâmple ceva rău, nu ți se va întâmpla. Nu? Că la tine, în habitat, în casă la tine, sunt foarte mici șanse să se întâmple ceva rău. Dar tu blochezi și binele. De asta trebuie să ieși din casă, să trăiești. Normal, viața e ca o undă. E ca un carusel, spunea cineva. O prietenă foarte bună de-a mea. Viața e un carusel. Te duce sus, te coboară, dar trebuie să ai răbdare că atunci când ești jos, crede-mă pe cuvânt,
că o să mergi și spre ascensiune, că nu o să mai ai unde să te duci. De jos, când ești jos, te poți duce doar în sus. Dar în același timp, când ești sus și ai zile bune și ești motivat, la fel, bucură-te de ele, că nu o să dureze la infinit. O să vină și momente grele. În viețile tuturor oamenilor se întâmplă. Ale părinților noștri, bunicilor, vecinilor, colegilor, prietenilor noștri. Sunt momente frumoase ale vieții și momente mai puțin frumoase. Și eu zic că rolul celor mai puțin frumoase este tocmai de a da validare celorlalte. Cum identificați elevii speciali și cum îi deosebiți de cei mediocri, de cei neutri? Dăm voie să iau o gură de apă. O întrebare foarte complexă. Cum identific elevii speciali? Care sunt elevii speciali sau ce îi face pe elevi speciali? Vezi tu? Mie îmi plac toți elevii. Eu nu am... Uite, am renunțat. Nu. Spun. Eu am o linie, da? Linia asta mea, imaginară, evident, este că îmi place de toți elevii. Eu îi apreciez și sunt sigur că cu toții au ceva bun de zis, au hobby-uri, au, cum se spune, preferințe, gusturi minunate. De toți elevii îmi place. Însă, trebuie să fiu sincer cu tine, că până la urmă de asta suntem aici, să vorbim deschis, să avem o discuție deschisă. Sunt elevi de care îmi place mai mult. Deci, de toți îmi place, vorbesc serios. Deci, nu există elev deci nu există conceptul să nu-mi placă de vreun elev. Că cum să zic, nu mi-ar face cinste mie ca om și ca profesor. Adică nu se poate. Toți profesorii adică, au o deschidere față de elevi. Acum, pe unii apreciez mai mult și se vede în catalog, se vede în mediile lor, se vede în aprecierile pe care le aduc asupra lor. De unii îmi place mai mult. Și cum faci să fii plăcut la ora de geografie la mine, spre exemplu? Măi, trebuie să faci ce trebuie. Trebuie să fii activ, să ai, să-ți notezi, să participi la discuții, să fii prezent. Nu neapărat să ai doar răspunsuri corecte. Deci ascultați cu atenție. Da. Nu e ca și cum n-ai ști, Alex, că la mine la oră, și vreau să cred că la toate orele, în școlile din lume, este un climat lipsit de judecată. Aici noi nu judecăm pe nimeni. Că de ce? Adică, ce postură aș avea eu să fiu judecător? Adică sunt un simplu om, nu? Ok, am această profesie și poate ierarhic în școală, dar nu am niciun drept să te judec, să judec ție preferințele, gusturile, dar pot doar să mă bucur de ele. Să mă bucur de diferențe dintre noi, să-ți acord validare atunci când meriți. Și da, ca să fii printre preferații mei, este să te plac mai mult decât pe ceilalți, este să fii cât mai activ. Să participi la discuții, să fii prezent. În majoritatea timpului, 80-90% din timpul petrecut la oră, subiectul principal e geografia. Sigur, se întâmplă să mai deschide elevii anumite subiecte sau la începutul orei să avem o discuție sau acum de sărbători, dar sau în funcție de ce, da? Însă, la ora de geografie, principalul subiect de discuție e geografia. Avem și subiecte de astea, sunt, cum să zic, conexe, sunt, nu cred că e cuvântul potrivit, side quest. Da. Știi? Main quest, geografie. Side quest-uri, alte subiecte pe care le vreți să le luăm în discuție, voi sau eu, sau am ceva de împărtășit, sau o lecție, dar geografia e subiectul principal și atunci vrei să iei parte la oră, trebuie să fii puțin atent la geografie, la ceea ce discutăm. Și cred că e valabil pentru toate disciplinele, nu cred că doar la mine se întâmplă lucrul ăsta. Da. Îmi place și de cei pasivi, sigur. Mi-ar plăcea să-i cunosc mai mult, să participe mai mult, să aflu lucruri despre ei, pasiunea ale lor, preferințe, întrebări referitoare la disciplină sau la orice altceva. Dar ține de fiecare. Acum, doresc să vă întreb un lucru mai deosebit. Considerați că frica este o metodă bună de învățare? Adică eu dacă învăț de frică pentru evaluarea națională, pentru bacalaureat, credeți că e o metodă eficientă? Frica pedepsei sau a notei proaste, la asta te referi? Sau pedepse din partea profesorilor sau a părinților? Nu e normal că nu e o motivație. Frica n-ar trebui să fie o motivație niciodată. Nu. Ar trebui, ideal vorbind, să învățăm, să ne dezvoltăm, să evoluăm din simplu fapt că e bine, că e greu, că ne pune în dificultate și ne aduce satisfacții personale, ne crește stima de sine, ne face să fim oameni mai buni. Acum, nu sunt de acord cu frica, însă există, vezi tu, motivația este cea care te pune
dar să faci primul pas. Apoi, cum ziceam, disciplina, continui să mergi, dar primul pas îl faci dacă ești motivat. În literatură de specialitate există două tipuri de motivație. Cea din exterior și motivația extrinsecă, ce vine din afară, de la părinți, de la profesori, de la mediul înconjurător, și motivația intrinsecă, ce vine din înăuntru tău. Că tu vrei să te autodepășești, ai anumite standarde sau dorințe și vrei să muncești în zona aceea, că așa îți dorești tu. Școlarul mic, da, elevii din primar, gimnazial, primele clase, la ei funcționează mai mult motivație din exterior. Ei nu înțeleg. Eu nu mi-aduc aminte când eram mic să fi zis, da, eu vreau să învăț să scriu, să fac 10 caiete de bastonașe, că vreau eu așa simt. Nu știam de ce. Nu înțelegeam de ce. Pun anumite reguli, anumite... Eu nu înțelegeam de ce în clasa 1 eram obligat să fac 10 de pagini de bastonașe, liniuțe, bastonașe, mi se rupea foaia. Ții minte? Când părinții veneau și să uita, ți-ai făcut tema? Tu ziceai, da, ia să văd. Și deschidea caietul dictando și te uitai, ai greșit, ai rupea foaia, mai scrie o dată. Deci erau, mai țineți minte, era ore în șir, făceam bastonașe și liniuțe și nu înțelegeam de ce. Ce am pătimit, de ce sunt nevoit să trec prin așa. Sau la ce o să ne folosească tot bastonașele astea? N-au nicio noimă. Nu înțelegeam. Dar acum ne bucurăm că știm să scriem, nu? Și să citim. Atunci a fost greu, nu înțelegeam de ce. De asta ne-au motivat părinții, profesorii, notele, calificative la acel moment. Și ne-au ținut spatele. Ne-au ținut spatele, ne-au încurajat, ne-au motivat. Acum, sigur, tu și elevii de liceu trebuie să-și dezvolte anumite dorințe pentru a evolua. De ce vreau să învăț? În primul rând, consider că mă ajută. Eu cred că școala, dacă înveți, nu o să-ți ia nimic. Sigur, poate unora, dacă, nu mai știu, parcă Bill Gates, Jeff Bezos spunea, nu mai țin minte, că s-au lăsat de facultate. Ții minte? Ai auzit ceva în genul ăsta? Măi, da, dar s-a lăsat de Harvard, scuză-mă. Poate spune și asta ceva. Da, poate pe unii nu i-a dus. Deci școala n-a fost principalul factor care a contribuit la reușita lor, dar pe niciunul, vreodată în lumea asta, a învăța nu i-a pus piedică. Adică o să iei 10 la BAC și ce o să zică angajatorul? Nu te vreau pe tine, că ai luat 10. Nu. Deci tu dacă înveți, îți aduci niște șanse în plus. Atâta tot. Sigur, ce se întâmplă în școală, învățământul formal, non-formal, informal, acasă, mediu, toate te influențează. Dar tu dacă știi lucruri, nu o să ai de pierdut niciodată. Da? Poate nu o să le folosești. Poate, geografia, să știi tu acum altitudinea vârfului omul, o să uiți poate peste 5-6 ani. Dar procesele care se dezvoltă în creierul tău, sinapse, se formează sinapse, se leagă, faci legături, îți antrenezi mintea, îți ascuțești inteligența, asta te va ajuta toată viața. Nașul meu a terminat Politehnică și spunea, acum are o firmă de IT în fine. Deci lucrează pe partea asta de IT și spunea că se plângea într-o discuție pe care am avut-o, nu foarte de mult, spunea că da, o parte din ce a învățat în facultate nu aplică la locul de muncă actual. Și îi spuneam, da, poate n-ai învățat Python, dar în ce ai lucrat ți-a dezvoltat inteligența să poți la locul de muncă să înveți, să faci ce ai tu de făcut. Nu, învață și nu o să ți se ia șansele. Deci e foarte important să fim ca un burete, să absorbim cât mai multe informații de la cât mai multe discipline și cu atât mai mult să încercăm să facem și ceva extra pe lângă școală. Eu întotdeauna, uite cum suntem noi aici, tu faci ceva extra și eu fac ceva extra. Tu faci clar ceva magnific, ai vrut să fii host și ai demarat acest proiect deosebit, care are un potențial uriaș de a fi scalat. Podcastul Creangă, mai ales că sunt puține licee care probabil au acest lucru. Suntem noi primii, oare? Am făcut un research și am mai văzut că și alte 2 licee, nu o să le dau nume. De ce? Ce sunt? Eu sunt curios. Îl tem dacă e pe montaj, facem ce vrem, suntem la podcast. Proiectul ăsta cu podcastul a venit când eram în clasa 8-a, mai spre final. M-am gândit, o să ajung la liceu și ce o să fac eu la liceu în afară de învățat în continuu? Și mi-amintesc că eram
cu tatăl meu mergeam să o luăm pe sora mea mai mică de la grădiniță și mi-amintesc că mergeam pe stradă și vorbeam despre școală, despre profesor și pur și simplu atunci a venit ideea aia sclipitoare, a venit, știți momentele alea când vine o idee foarte bună, vine ceva deosebit când fix te aștepți mai puțin. Nu, e ceva magnific. Da, îmi place inițiativa, bravo. Și mă bucur foarte mult că sunt eu primul invitat. Dar și asta vine cu o responsabilitate, ales că trebuie să ridic standardul cât mai mult acum. Pentru colegii care vor veni. Da, aș vrea să ajung la cât mai mulți elevi până la urmă și am căutat pe YouTube și am văzut că nu suntem primii care au venit cu această inițiativă. Mi-ar plăcea să le întindem noi prima dată mâna și poate să creăm o comunitate. Chiar mă gândeam în timp ce veneam duminica, astăzi, pe drum. Se apropie sărbătorile, e un trafic infernal, toată lumea după cadouri, ceea ce e bine că adică e încă în timp și eu am de făcut ceva cumpărături. Și mă gândeam că ar fi plăcut să creăm o comunitate mai mare. Și sunt sigur, 100% nu există îndoială, că există profesori magnifici în toate școlile din România și ar trebui puși în valoare. Și poate și eu să fiu printre ei. Trebuie cumva să ne unim forțele și să ajungem la un anumit, să fim cu toții de acord că pur și simplu proiectul de podcast poate fi ceva uimitor și că trebuie să-l valorificăm cât mai mult. Nu contează din ce liceu face parte, pur și simplu ideea asta de podcast trebuie valorificată cât mai mult și să dăm cât mai multă atenție. Că elevii noștri, tu și ceilalți și voi cei care sunteți aici în spate, întreaga echipă, aveți ce învăța de la profesori de alte licee, sunt sigur. Ar fi interesant, un proiect interesant. Am făcut ceva până aici, vreo 40 de minute, că e traficul groaznic în București. Eu făcând parte din trafic, spun că traficul e groaznic. În fine. Deci, da, s-a circulat destul de greu dimineața asta și am avut timp să mă gândesc. Îți recunosc că m-am mai gândit și zilele trecute, dar câte puțin așa. Da. Și m-am gândit și în timp ce veneam, să creăm o comunitate cât mai mare. Și poate, în viitor, sigur, nu imediat, vor veni și ceva beneficii și pe partea financiară. Și mă gândeam din view-uri, din reclame, din mai multe, să investim acei bani, spre exemplu, în proiecte din școli. Nu? Să creăm un campionat intern de fotbal, spre exemplu, pentru băieți. Unde premiul să-l dea, uite, să-l dai tu, Alex. Sau un concurs de proiecte. Și la fel să fie premiat cu ceva, nu știu, uite, un iPhone, ceva sau ceva fonduri pentru proiectul respectiv. Ar fi interesant. Adică ne-am susține noi pe noi, ceea ce ar fi o relație de simbioză, win-win. Dar ar trebui să facem cumva un fundraising pentru că sunt o grămadă de proiecte deosebite, foarte multe proiecte incredibile care pur și simplu nu ies la suprafață. Și ele au un potențial imens, ele pot să ajungă foarte sus, doar că nu le știe nimeni. Acum doresc să vă întreb o chestie mai personală. Care este cea mai mare dorință a dumneavoastră? Ce v-ați dorit cel mai mult de la viață? Eu am un autor preferat, am mulți autori buni. Unul dintre părinții mei spirituali, Augusto Cury, spune așa, zice: visează la univers să poți călca pe lună. Visează la lună să poți urca munții înalți. Visează că poți urca munții cei înalți pentru a putea trece peste provocările zilnice. Sigur, eu am dorințe poate destul de mari, destul de înalte. Dar să le aducem aici cu picioare pe pământ. Referitor la Krang, îmi doresc, uite, un cabinet de geografie. Să vină elevii la mine, eu am să am tot, le-am mai spus asta elevilor și va deveni realitate. E doar o chestiune de timp. Îmi doresc, cum au multe licee, un cabinet de geografie. Elevii vin în cabinetul acela, unde e un climat specific geografiei, cu hărți, cu eșantioane de roci, de sol, da?
totul este pregătit pentru oră, am laptopul meu personal cu toate prezentările, nu trebuie să... Îmi este greu să mă duc din clasă în clasă cu hărți, cu laptop, cu material. Mă consumă destul de mult, câteodată mai găsesc diferite discrepanțe pe la clase și mă întârzie din a... Da, ne ia timp de la ora. Așa, tu venind într-un cadru geografic specific, da, consider că ajută. Pe mine m-ar ajuta sigur și sunt sigur că și pe elevi. Dacă e pentru liceu. Dorința mea personală, cea mai mare este să ajut cât mai mulți oameni. Îmi doresc să fac cât mai mult bine pot, mie, familiei mele, apropiaților mei, să influențez în bine cât mai mulți oameni. Pentru că, spuneam și anterior, chiar dacă mă repet, să stai degeaba e la îndemână. Să faci rău e la fel, un lucru foarte ușor. Dar să ajuți, să evoluezi, să fii din ce în ce mai bun tu și să poți să oferi și celor din jur este lucrul cel mai greu. Asta îmi doresc, să ajut cât mai mulți oameni. Dar acum că am vorbit de dorință, dumneavoastră aveți un regret mare, ceva ce vă doriți să nu fi făcut sau să fi făcut? Măi, tu ai venit la mine la început și ai vrut să-mi dai întrebările, să mi le zici. Eu am zis că nu sunt de acord, că vreau să fie ceva surprinzător. Încep să regret acum, că nu mi le-ai zis la început, că sunt întrebări foarte complexe și îmi ia ceva să mă gândesc. Un mare regret? Măi, regrete poate mai sunt. Unul mare, așa grozav, nu. Tot ce am făcut a fost bine făcut, cel mai bun lucru s-a întâmplat. Eu așa gândesc. Că binele vine de acum și că ce a fost cel mai bine să se întâmple s-a întâmplat. N-aș schimba nimic, că dacă aș schimba, Alex, ceva din istoria mea, n-aș mai fi omul care sunt astăzi. Și de care sunt mândru că am reușit să trec prin multe lucruri și în continuare încerc să fiu cât mai bun pe cât mai multe planuri. Nu am regrete mari. Adică ăsta ar fi un răspuns, cel mai potrivit răspuns. Deci să nu vă fie teamă să greșiți, pentru că acele greșeli pun niște cărămizi. Vă construiesc o punte, o cărare pentru persoana care doriți să deveniți, doriți să ajungeți. Foarte corect, Alex. Foarte frumos ai spus. Așa este. Așa este. Întreabă, că atunci când întrebi, primești un răspuns. Dacă nu întrebi, rămâi cu întrebare și nu evoluezi deloc. Uite, la ore, spre exemplu. Dacă nu știi ceva, întreabă. Spune, n-am înțeles. Nu se întâmplă nimic. Nu o să te judece nimeni, că noi suntem într-un climat în care vrem să învățăm. Eu vreau să vă fac pe voi cât mai bun posibil, nu? Din multe privințe, intelectual, emoțional, în relații cu ceilalți, comportamental. Eu nu știu, nu pot să citesc prin tine. Nu știu dacă ai înțeles. Tu spui, da, am înțeles, domnul profesor. Dar oare? Adică, și îmi dau seama la următoarele ore sau la recapitulare sau la evaluare că n-ai înțeles. Nu, scopul tău este că tot stai o oră, ești cumva, dar obligat în ghilimele să fii acolo 6 ore pe zi, 5-6 ore pe zi, fără să conteze. Că tot ești acolo, adică stai degeaba? Nu. E timp pierdut nu de la mine, că eu vin și îmi fac ora. Am plecat, m-am dus la altă clasă, am făcut alte ore, da? Mi-am văzut de viață, dar tu ești acolo blocat 6 ore. Vrei să le irosești? Nu, încearcă să profiți de momentul ăsta, încearcă să profiți de profesorii tăi, că îți facilitează învățarea, adică tu nu trebuie să te mai uiți să cauți erele geologice și să vezi când au apărut dinozaurii și ce s-a întâmplat cu planeta și cum se mișcă plăcile tectonice, de ce apar munții, etc. Aveți informația... Exact, la îndemână. Nici măcar la un click distanță o aveți. E lângă voi informație. Trebuie doar să depășiți bariera aia mentală că, aoleu, dar ce să creadă despre mine? Alex, de ce m-ai invitat aici? Uite, sunt curios. De ce m-ai ales pe mine primul? Mie mi se pare că sunteți un profesor foarte fresh, aveți o energie foarte deosebită, sunteți un profesor foarte special. Tu vrei 10 la geografie? Sunt de acord cu tine, Alex. Super, foarte frumos. Am fost la Olimpiadă în clasa 5-a. Și nu vrei și acum în clasa 9? Te-am întrebat deja, mi-ai zis că te gândești. M-ai gândit? Mergem să dovedim cine suntem? Mai gândește-te. Mă mai gândesc. Da. Mi-aduceți aminte de dirigintele meu din generală. Și el era un profesor tânăr și el era energic, avea o energie foarte, foarte bună, avea un vibe foarte bun în el și punea pasiune în ceea ce făcea. Apreciez. Aveți, în afară de profesori, aveți anumite personalități pe care le admirați, pe care le idolatizați. Mass media te referi la persoane publice? Persoane publice, orice.
în afară de profesori? Oameni care v-au inspirat? Măi, îți imaginezi că în 30 de ani am tot întâlnit oameni care și-au pus amprenta asupra mea într-un mod benefic. Foarte mulți, uite. Am unchi, am mătuși, vecini, prieteni care m-au influențat în bine. În ceea ce privește personalități mass media, greu de zis. Uite, urmăresc, pe exemplu, pe Sadhguru, îl urmăresc. Pe Peterson, ajută-mă, știi? În Statele Unite. Jordan Peterson, exact. Da? Pe el, spre exemplu, îl urmăresc. Mă uit pe trec, să zic. Aș citi cărțile lui? Nu. Am ceva cărți la mine. Dacă vrei, le și prezentăm. Am luat repede dimineață când am plecat. Am luat câteva cărți. Măi, dacă n-am un subiect, vin cu aceste titluri care mi-au plăcut. Da, am modele, să știi. Și acum, o parte din ele sunt și aici în liceu, printre colegi. De ce să fim modești? Că suntem un liceu ce are o echipă deosebită de profesori și întreaga echipă, uite, funcționează. Și vă ajută pe voi să vă dezvoltați. Creează un climat optim. Eu le zic mereu la clasele nouă, dacă ți-aduci și tu aminte, la începutul anului că v-am spus că voi petreceți 6 ore aici, 5 zile pe săptămână. Și că aveți de ales. Ții minte? Da? Cum era? Tot ești într-un cadru unde nu ți-ai ales. Nu ți-ai ales profesorii. Nu ai avut o listă când te-ai înscris la creangă să zici, uite, profesorul ăsta îmi place, ăsta nu. Știi să faci? Nu am avut posibilitatea să-mi aleg de colegul X, de colegul Y. Așa să era. A fost total... Și asta nimerit. Oare? Nu știu. Unii cred în destin. Alții nu. Dar ideea este că nu putem demonstra nimic și atunci o luăm ca fiind întâmplare. Da? Ești într-un cadru cu oameni pe care nu tu i-ai ales voit. Ce ai de făcut? Că tu ești acolo cu ei. Și ai două alegeri. Dacă acele ore pe zi, de luni până vineri, o parte importantă din viața următorii 4 ani, îi petreci, da? Aici. Și atunci ai de ales. Transformi acele 5-6 ore de luni până vineri în momente tensionate, cum să zic, nu-ți place, vii într-un loc unde nu-ți place, cu tachinări, vii stresat. Exact. Și nu-ți face plăcere momentul acolo. Vezi tu, e o parte din viață care nu-ți face plăcere. Că e viața ta acum, momentul ăsta e viața ta, o parte din viața ta e de elev. Nu? Sau faci opusul și transformi acele 5-6 în niște momente plăcute. Cu încurajări. Fiecare, cu ajutor reciproc, comunicare eficient. Și ore plăcute, că sunt ore de la tine. Din viața ta, nu e aceste 6 ore de la mine, din timpul meu sau de la altcineva, sunt din viața ta. Da? Asta este valabil și când vei deveni adult. Nu? Te duci la job, la fel. Schimbi jobul, te duci în altă parte. Oameni străini, nu i-ai ales tu. Toată lumea ar trebui să se simtă bine oriunde. Că e timp de la noi. Eu am încetat să mai... îmi doresc să vină weekendul, spre exemplu. Cât mai repede, să treacă săptămâna cât mai repede, să vină Crăciunul, să vină Revelionul, să vină ziua mea, să vină concediu. Nu. Că trece de la mine. De ce să vreau să treacă săptămâna, nu? Vreau să țină cât mai mult. În fiecare zi mă trezesc dimineața și plec în aventură. Știi, Finn și Jake, în fiecare zi o aventură. Nu știi ce se întâmplă. Tu îți faci niște planuri de seară. Nu? Zici, uite, vreau să fac asta, vreau să mă duc la bancă, mă duc la serviciu, mă duc la sală, mă duc acolo, fac mâncare, da, mă duc la bancă. Să ziua 24 de ore, să aibă 100 de ore. Să aibă 100 de ore, da? Dar, nu știi, e trafic, întârzi, se întâmplă ceva, bine sau nu, da? Deci în fiecare zi apar surprize. De ce să vrei să treacă? Să te bucuri cât mai mult, nu? Nu de asta suntem aici? Să ne bucurăm? La surprize. Să fie, nu? Cât mai frumos această experiență la care suntem martori cu toții, această viață, această, cum să zic, operă de artă care îi spunem existență, trebuie admirată cât mai mult. Să te bucuri de momente, da? Și de momente bune, evident. Să le interiorizezi cât mai mult. Iar la momentele mai puțin plăcute, să știi că să încerci să înveți ceva din ele, să nu le mai repeți, nu că ar fi trist să te învârți în cerc, nu? Să fii într-o buclă. Să învățăm din greșeli, că evoluăm, nu? Și să ai răbdare că ele vor trece. Deci momentele rele, indiferent, da? Ele vor trece. Nu o să fie infinit. Asta, să ai puțină răbdare. Interiorizează-le, învață ceva. Da? Îmbrățișează și emoțiile astea mai puțin benefice. Ai răbdare să treacă, ai încredere că o să treacă. Și o să vină momente frumoase. E viață. Un carusel. Acum doresc să... Bun, să zicem că să luăm ipostaza asta.
ați corectat niște teste de la o clasă mai... sunteți obosit, doriți să vă relaxați, deschideți Netflix-ul și aveți o multitudine de opțiuni. Ce alegeți? Filme sau seriale? Depinde ce timp am. Îmi plac serialele, îmi plac filmele, sunt nu întâmplător președintele clubului de film de aici din liceu. Sunt cinefil, îmi place arta, îmi place să citesc, îmi plac filmele, serialele. Dacă am, cum să zic, timp, aleg un serial. De obicei, nu mă opresc la un episod, nu știu cât să o fac, nu am tăria asta. Dacă încep un serial și e foarte, foarte bun, fac binging, mă uit la 3-4 episoade, depinde, și timpul zboară. Și atunci, dacă nu am timp și totuși vreau să mă relaxez, aleg un film. Da. Aveți niște titluri care v-au impresionat, niște nume de actori? Niște nume de actori. Am actori, da. Preferați. Nu știu, foarte greu când te întreabă cineva așa pe moment. Ok. Filme, titluri de filme. Discursul Regelui e un film foarte bun. Îl recomand. Îți arată bullying-ul, da, la adresa regelui. Chiar și la adresa regelui și impactul pe care îl are, da. O comunicare deficitară cu familia, cu părinții. Un film foarte bun. E primul care mi-a venit în minte, deci clar e titlul cel mai bun. Ca seriale, nu știu, am văzut multe seriale, de la Prison Break, Breaking Bad, Casa de Papel, am văzut multe seriale pe care să-l recomand. Nu știu, uite, Gambitul Damei e un serial foarte bun legat de șah și chiar m-a pus să-mi descarc aplicații când am văzut acum un an, mi se pare că a apărut, și chiar mi-am descărcat aplicația, am jucat puțin șah, mi-am adus aminte de adolescență când jucam șah foarte des. Deci pentru cei care sunt la clubul de șah, la clubul Gambitului Creangă, uitați-vă la serialul ăsta. Cred că s-a uitat, cred că s-a uitat. Te joci foarte bun, foarte bun. Da, eu am jucat, la început a fost februarie și eram level mic și mai câștigam. La un moment dat am prins cu cineva din Filipine 3 meciuri la rând, Alex. Deci ce să zic, mi-a scos șahul, am dezinstalat aplicația, nu mai am. M-am ofticat și n-am mai glumesc. Da. Șahul un sport frumos. Ce să zic, am multe titluri. Știi, cel mai bun serial văzut vreodată. Care este principal? Deci, da, pot să-l descriu puțin. Uite, și rămâne întrebare pentru cei care se uită la noi. Deci, este antagonistul, este un criminal în serie, îi spune Red. Spune ceva? Nu. Cum ai zis? Nu. Deci el este, mai întâi este luat ca și medium. El vine și are un spirit de observație foarte evoluat și poate deduce diferite comportamente, diferite tipare de oameni după mici gesturi. Nu? Seamănă? Când ne mai vedeți prin liceu, vă rog să ne spuneți sau când o să... Deci antagonistul este Red și el se întâmplă, omoară soția, nu mai știu, și el încearcă să-l prindă pe acesta și se înrolează. Mi-am adus aminte, dar nu vi zic. Se înrolează în poliție cu o detectivă, ajută la rezolvarea mai multe cazuri și devine parte din echipă. La început se dă drept medium, da? Ca și cum ar citi spiritele, da? Contactul cu morții, adică e foarte bun. E destul de vechi serialul, foarte bun. Îl vedeam pe HBO la televizor. Nu-l prindeam mereu, că da, l mai prindeam seara și mă uitam. Un serial foarte bun. Pe partea asta polițistă. Îmi plac serialele polițiste, da. Deci când ne mai vedeți prin liceu să ne ziceți numele serialului. Sau scrieți acolo pe YouTube. Sau să scrieți în comentarii. Facem un puțin engagement. Și noi o să citim comentariile și să vedem. Da. Și poate, că e serial, are multe sezoane, nu putem difuza, dar poate veni cu ceva scene interesante, da. Spirit de observație, să observi lumea din jurul tău. Interesant film, serial, foarte bun. Bun, acum am discutat și despre... Acum am intrat în partea asta, din emisfera asta de divertisment. Am vorbit despre filme, despre seriale, despre actori, dar ce preferințe muzicale are domnul Pană? Ce ascultă domnul Pană când are timp liber? Când are timp liber, în drum spre școală, sunt pe radio, în mașină și ascult muzică comercială. Adică nu am o preferință, ascult și rock, am piese care îmi plac. Soft rock. Scorpions. Nu-mi spune nimic. Îmi plac mai, depinde de dispoziție.
Nu am un gen preferat, dar muzică comercială, în esență. Hip-hop, ascultam când eram elev, trap, rap, rock, soft rock, nu Metallica, nu hard rock, că nu o prefer, na. Îmi place, dar nu prefer de multe ori. Nu am un gen. Ce se vinde? Ce merge? Uite, acum ascultam în mașină spre școală, Smiley a scos o piesă interesantă în care vorbea în piesa sa, despre importanța fiecărui job și a oamenilor. Oameni, parcă se cheamă, nu? Mă ajuți? Alexandra, Oameni, nu? Da, o piesă foarte bună. E pe radio acum, pe Kiss, am ascultat-o pe Kiss FM. Și la intro, dacă te hotărăști să o pui, că să o adaugi aici la început, uite, e genul ăsta. Așa. Acum că discuția noastră se apropie de final, doresc să vă întreb o chestie mai delicată. Ce mesaj, ce îndrumare, ce sfat aveți pentru următoarea generație de elevi, dar următoarea generație de profesori? Am rămas la ideea că vrei să terminăm abia acum, când am început să-mi și eu un rol, să fiu mai relaxat. Da, ce sfat aș avea pentru generație de elevi? Ce sfat în general, așa ceva? Trebuie să fie, da, un adevăr valabil pentru toți. Greu de zis, multe de zis. O să mă opresc la primul care îmi vine în minte. Deciziile mici, luați-le cu mintea. Deciziile importante, ascultați-vă sufletul și încercați, dacă nu e obligatoriu să iei o decizie, nu o lua neapărat, dar încercați să nu luați decizii când sunteți într-un moment de extaz, de euforie sau de tristețe. Încercați să luați când sunteți pe linia de echilibru. Și trăiți, bucurați-vă de fiecare moment. Sunt momente în viață, sunt momente comune. Cred că v-am zis și asta. Pare că v-am zis. Sună ceva ce aș fi zis. În viață sunt foarte multe momente comune. Spre exemplu, să iei prânzul sau, da? Să mergi la fotbal cu prietenii. Adică este un moment care se repetă, se poate repeta de multe ori pe parcursul vieții, da? Dar, uite, să fii la podcast e un lucru rar. Poate nu atât de rar, poate mă mai inviți, Alex. Și sunt momente legendare, momente poate unice, da? Cum ar fi balul bobocilor sau balul de final de an, că toți suntem să ne îndreptăm atenția către mediul ăsta școlar. Bucurați-vă de momentele rare și speciale din viața voastră, că poate vrei să dai timp înapoi, nu te-ai dus la balul bobocilor și regreți, sau nu ai fost la balul de final, trec ani și îți pare rău. Dar încercați să participați la momentele care pot fi unice. Știi tu, elev, bucurați-vă de viața de elev, pentru că nu va dura la infinit. La un moment dat, Alex, uite, ești clasa 9, mai 4 ani, da? Vei putea să vii în liceu oricât de câte ori vei vrea, că avem foști elevi care vin și ne salută la începutul anului, la final și pe parcursul anului, dar nu mai vin ca elevi. Știi? Pur și simplu vizitează liceul. Exact. Când vei avea copii, nepoți, îi duci, dar nu mai ești în calitate de părinte, de bunic, de unchi. Exact, dar elev nu vei mai fi, nu vei mai da teste. Ce aș mai da și eu să mai dau așa un test din 3 lecții de geografie? Ați copiat vreodată? Dacă am copiat vreodată, am încercat, dar m-au prins profesorii. Am luat la facultate, nu avea sens, deja eram mai matur și îmi furam căciula singur. Dar da, am încercat să copiez. Deci am avut toate notele, Alex, de la 1 la 10. Și nu le regret pe niciuna. A fost experiență, am învățat din ele. Și n-am de ce să ascund, că se văd. Adică dacă vii și te duci la liceul meu și ceri foaia matrică, o să zici 1, să zicem, la, nu știu ce, antreprenorială sau altceva. Da, poate am făcut greșeli, da. Dar m-au adus aici și nu regret nimic. Acum doresc să vă mai adresez o întrebare. Cum a fost experiența dumneavoastră la acest podcast? Cum valorificați, cum o recomandați și celorlalți profesori? Cu căldură recomand tuturor experiență nouă. Am ieșit din zona de confort, ți-am zis acum, m-am mai relaxat. Adică sunt mai stăpân pe ceea ce zic, nu mai am mâinile înghețate, nu mai am gura uscată. La început am avut emoții și a fost, ți-am zis, și ție și întregii echipe când ne-am întâlnit înainte să dăm acțiune, motor și toate celelalte, am zis, măi, să ne bucurăm, pentru că
E prima dată când facem podcast. Și prima dată nu va mai fi. Nu, e prima dată. Acum sunt emoții cele mai mari. Tu te vei perfecționa dacă vei continua și sper să o faci. Și o să fie plăcut când te uiți pe filmare și o să vezi, da? Prestația exact de acum comparativ cu peste 10 episoade. Și pe mine, dacă mă mai inviți, și mi-ar face mare plăcere să abordăm, poate, dacă vrea și publicul și li s-a părut interesant, să mai fiu invitat. A fost o experiență foarte plăcută. Mi-a plăcut. Da, mi-a plăcut. Mult încât îmi pare rău că se termină. Hai să mai stăm, mai facem un episod. Super. Eu ce să vă zic, cam ăsta a fost episodul, eu am fost primul episod din multe altele. Din multe altele din podcast Creangă. Eu am fost Habanero, gazda dumneavoastră. Invitatul meu a fost profesorul Gabriel Valentin Pană, profesor de geografie. Și să ne vedem cu bine data viitoare. Share, comment, like, subscribe, tot ce trebuie. Tot ce trebuie. Like, share, comment. O să facem și un poll când o să facem contul de Instagram, o să facem un poll, o să interacționăm mai mult cu publicul, să ne ziceți și nouă. Poate aveți anumite idei, doriți să adresați invitaților anumite întrebări. Doriți să știți ceva anume despre un anumit profesor. O să putem să facem chestia asta și să vedem ce o să fie.